La ieșire din Chișinău, de pe calea Ieșilor, văd urme de beton curs pe acostament, pe marginea drumului. Și am impresia că mașina asta cu beton a mers nu de mult. Pentru că ia uitați-vă aici, betonul e proaspăt, e ud. Pe lângă faptul că ei încarcă prea mult beton, că dă peste margini și deteriorează drumul, ei mai merg și la amiază, că acum e ora 2. Merg la amiază pe drumul încins și îl deteriorează chiar asfaltul, nu doar marginea, acostamentul. Dar și avem poliție, avem organe care se ocupe de asta. Noi! Ăsta e stat caricatură.